O ploaie de stele cădea din cerul de smoală. Stele mici priveau de sus cum lumini orbitoare se jucau sub ele. Și eu vreau să mă joc, și eu, și eu, se auzeau glasurile vesele și amuzate ale celor ce priveau. Cum am putea să ne jucăm și noi? Își purtau de la una la alta dorințele și visurile, fără să țină cont de suratele lor mai mari, care tot încercau să le convingă că nu e bine ce vor. Iată, spuneau ele, noi de aici de sus unde suntem, putem vedea tot ce se întâmplă pe pământ. Iată vârfurile munților acoperite de zăpadă. Iată râurile care își fac loc printre munți. Iată oamenii minusculi care își fac de lucru printre cuburi de piatră și sticlă. Ce poate fi mai frumos decât să stai tot timpul și să privești ce se întâmplă acolo jos pe pământ? Nimeni și nimic nu le-a putut convinge. Au plecat de la locul lor să lumineze și să se joace. Nimeni nu le-a spus însă că nu se mai pot întoarce.